Salutare! Stabiliți dacă radical din 1 plus 3 plus 5 plus puncte 1995 aparține mulțimii numerelor raționale. Pune stop la filmuleț, încearcă să rezolvi tu un caiet și abia apoi o să vedem împreună o modalitate de rezolvare. Ești gata? Păi, ce se poate, de unde putem să pornim? Putem să pornim chiar de sub radical. Observăm că este suma lui Gauss, dar notată într-un mod mai deosebit. Și anume, dacă termenul 1, adică acesta, este 1, termenul al doilea este anteriorul plus 2, termenul al treilea, adică acesta, este anteriorul, adică acesta plus 2, înseamnă că voi avea 1 plus 2, adică 1 plus de 2 ori 2 și să-l mai notăm și pe termenul al patrulea, care ar însemna anteriorul plus 2, ceea ce înseamnă 1 plus 2 ori 2 plus 2, adică 1 plus 3 ori 2, puncte, al n-lea termen, adică cel care are valoarea 1995, intuim că este 1 plus, dacă aici avem 2 înmulțit cu 2 și 2-ul acesta este cu 1 mai mic decât indicele termenului, 3 este mai mic cu 1 decât indicele termenului, înseamnă că vom avea aici n minus 1 înmulțit cu 2, pentru că este mai mic cu 1 decât indicele termenului, egal cu 1995, pentru că acesta este ultimul nostru termen, îl aflăm pe n minus 1 înmulțit cu 2 este 1995 minus 1, adică 1994 și de aici rezultă că n minus 1 este 1994 împărțit la 2, adică 997, deci numărul de termeni este 998. Și ce facem mai departe? Adunăm toți acești termeni, deci în loc de 1 plus 3 plus 5 plus puncte 1995 o să avem 1 plus 1 plus 2 plus 1 plus 2 ori 2 și așa mai departe. De câte ori o să adunăm pe 1 cu el însuși? Păi de câți termeni sunt? Câți termeni sunt? 998 de termeni, deci de 998 de ori o să adunăm 1 cu el însuși, plus ce observăm aici? Observăm 2, 2 înmulțit cu 2, 2 înmulțit cu 3, până la 2 înmulțit cu n-1, adică îl dăm pe 2 factori comun înmulțit cu ce ne rămâne din fiecare termen. Aici e 1 plus 2 plus 3 plus puncte n-1, unde n-ul este 900, o să înlocuim după aceea, vom avea 998 plus de 2 ori suma lui Gauss ne spune că 1 plus 2 plus 3 plus puncte n este n pe lângă n plus 1 pe 2, aici avem n minus 1 termeni, deci ar fi numărul de termeni înmulțit cu numărul de termeni plus 1, adică n minus 1 plus 1 înseamnă n supra 2, se simplifică, n-ul îl putem înlocui cu 998 și vom avea 998 plus 998 înmulțit cu 997. Putem să-l dăm pe 998 factor comun pe lângă 1 plus 997 și va fi 998 înmulțit cu 998, adică 998 la puterea a doua. Și cum avem de calculat radical dintr-un pătrat perfect, înseamnă că rezultatul va fi un număr rațional. O zi superbă să aveți!